bagă bani, cercetorule, bagă bani în joc. Hai, Pulipuț! Pulipuț! Ce faci, Pulipuț? Bine! Salutare, prieteni! Noi suntem frații Pulipuț! Mi-a dat un nena un costum și mi-a cherat. Taci puțin, Pulipuț! Puțin, Pulipuț! Bă, taci! Taci, Pulipuț! Taci! Taci! Salutare, fraților! Noi suntem frații... Ia taci, mă, tată! Salut, noi suntem frații Pulipuț și ne-am apucat de YouTube! Pulipuț, avem voi, Pulipuț. Ok, Pulipuț! Mamă, ce șperă avem! Pulipuț, da marbă! Unul knock, Pulipuț! Da, finish! Nena, mi-a furat toți boții, nena. Wow, ce costum avea ăsta! Trage, Pulipuț! Bravo, Pulipuț! Nena, Ăsta e fratele meu, Pulipuț! nena, dacă blandinește mai dat și n-am și vene, că nu m-am uitat. Bă, Pulipuț, bă! Unde-s playerii? Sunt niște blandini, după nena. L-am văzut, Pulipuț, taci, Pulipuț! Nena, Mamă, Pulipuț! Aici stăm, Pulipuț, iată! Hai, Pulipuț! Până la ce locul ăla de bun, nena. De ce? Bogdan, uite-te, Bogdan ăla din avion! Ce? Bogdan ăla, care l-a jurat toți de asta. Nena. Păi l-au înjurat ăștia de mamă. Uite pe ăla. Uite acolo, nena. Lasă! Trage, Pulipuț! Nena. Ești o glavă, nena. Treci puțin, Pulipuț. Nena, dacă nu moară, ce face? Mai jucăm după ea? Da, Pulipuț. Uite-l! A fugit! Da, tu. L-a omorât! Nena, după el! Haide, Pulipuț! Nena. Hai, Pulipuț, eu m-am dus, uite-mă! Acum plătești? Pulipuț, vine! Nena. Du-te acolo, nena. Nu-ți o fac. Treci, Pulipuț, că l-aud pe unul. Am venit, ai văzut că am venit. Pulipuț, papa, Pulipuț! Ce faci? Salut, Pulipuț! Ați murit, Pulipuț! Băgă pe jur! Pulipuț! Mă moară pe faier! Ia tot de la fraieri! Nenele, dar și finish-ul! Da, frate, Pulipuț! Asta e echipa supremă! Nenele, dar tu filmezi? Eu da, filmez, Pulipuț! Și mă pui pe YouTube? Da, Pulipuț! Da, bă, nene, că vreau să mă văd și eu! Nu se bucură aici! E, Pulipuț! Nene! Pulipuț, se trage! Pulipuț, unde fugi, da? Bine! Bravo, nene! Hai. Pulipuț! Bravo, nene! Băieți, ne vedem pe YouTube! O să mă salutez, Pulipuț! Da! Da, chiar vreau să
mă văd că mi-am luat nene. O să te vezi, Pulipuț. Ești frațiorul Nene, meu. Da, nene, să știi că dacă nu eram eu, tu nu-i băteai pe ăștia așa, nene. da, Pulipuț. Că eu le-am dat de mine. Se vede, Pulipuț, s-a luat de 3 ori, măc. Nene, dar de ce nu-mi dă mine? A vrut să fac aia ta, nene. Aia, dă-mă coman. Dacă o să-ți mai iei odată nou curi, o să mor direct. Nu mai o să te salvez. Nu, să mor nena din că nu o să mai mă unul, am grijă, nene. Bravo. Bravo, nena, ai jucat foarte bine. Știu. Cred că o să joc și Și ce așa vreau să experiență. facem, nena? Ce e, Vreau Pulipuț? să facem noi. Nu știu, dacă se poate. Și să mai faci eu 2-3 kg-uri, nena. Am decât unul singur, tu ai 5-6, nena. Am 5 kg. Tu ai omorât pe toți. Asta înseamnă să fii bun, Pulipuț. Da, nena, bravo, nena. Veni după noi. Păi, noi suntem frații Pulipuț. Ei Da. rău și pe noi. Nena. Ai jucat foarte bine, nena, da. Eu. Am și eu kg, nena. Am și eu kg. Bă, Pulipuț, bă, dar nu mai am loc aici. Am decât un kg, nena. Nu mai am loc în ghiozdanul ăsta, Pulipuț. Nici o, nena, dar vreau și eu de la... Dau 3x dacă vrei, îți dau un 3x. Am, nena, am, nu știu. Am lăsat pe jos. E bun. Oh, 6x. Bun. Vrei 8x, nena? Nu, nene, cam mine 14 și mi-a place 6x-ul. Bine, nene. Nene, dar cum să nu dă arma aia? Te zicea la net că e stabilă, e? E cum? M4, nene. Păi și nu mi-o dai și mie? Nu am, Pulipuț, că ți-aș dau. Bine. Dacă îmi găsești, îmi zici, nena, că eu o iau, da, am 500 de glonțe pentru ea, nena. Ok, Pulipuț. Nena, Pulipuț, filmăm de 8 minute, Pulipuț. Ajunge viral. bravo. Nena, da. Da. Mie mai trebuie skill-uri, nena, că nu am decât un kill. Mamă, nene, ce-am crezut că ăsta I e got supplies. clentul, nene, mamă, că... Măi, Pulipuț, bă. Nene, Mi-a mai lăsat. mai mă auzi? Da. Stai, nena, că primesc în continuu notificări, nena. Mie mi-a dat unul follow pe TikTok. Nene, Mie mi-a dat unul follow pe TikTok acum. nena, E, odată e fata mea mare, de ce mi-a făcut nena? nu știu. Mi-a dat buză cu ea dezbrăcată, nena. Nu te cred, bă. Și i-a zis lui mami și mami a zis tu să nu fii de mult. Aoleu. Și era frumoasă. Nena, era frumoasă, nena. Moartă, nu. Și ce vrei să-i faci tu la fata aia? Zățuc. Să țâci, a? Vrei să dumă la gagici? O, nena, nu. Nu vrei? Am dus și pe mine? Vrei la gagici, mă? Da, nena. Câți ani ai, eu? Pulipuț, câți ani ai? Am 6 ani. 6 ani. Mulți înainte, Pulipuț. Da. Nena, dar mă duci, da? Nu mă făcăne. Nu te păcăiesc, Pulipuț, ești fratele meu, nu? Tata, nena. Mark Nu, the mă location. bine, nena. Te duc chiar astăzi, te duc, Pulipuț. Astăzi, parcă n-ai chef, nena. N-ai chef să dai la buci. Mă scuz, Nu, Pulipuț, nene. mă scuz, Pulipuț, că am scos acest cuvânt. Am spus un cuvânt prea urât, Pulipuț. Pulipuț, spar roțile la mașină? Ai și pe Pulipuț, băi. Pulipuț, ce ai făcut, mă? Nena, a venit mașina. Pulipuț! Pulipuț, o, mă! Ce faceți, mă? Mă, ce-ți cu chimnarea? Nici nu știți să trage noi, bă. Nena,
Ne-am împlănătit. Pulipuț. Ai oprit filmarea?